La doar 20 de kilometri de Cluj-Napoca, după un drum nu foarte circulat de transportul în comun prin Câmpia Transilvană, ajungi la Băile Cojocna, o așezare tihnită unde locuiesc mai bine de 4.000 de oameni gospodari, aparținând unor etnii diferite, romi, maghiari și români. Cojocna se mândrește cu o veche salină romană și cu lacuri sărate amenajate pentru turiștii care animă comuna în fiecare vară. Dar mai mult decât atât, fala cojocnenilor sunt tinerii din comună. Dornici să schimbe lucrurile în bine, tinerii romi, maghiari și români sunt mesageri între comunitate și autoritățile locale. Se numesc Brigada Civică Cojocna și comunitatea în care trăiesc e foarte importantă pentru ei. Cojocna este acasă. Ecologia hinkere. Koloja de otthon. Ne pasă de viitorul comunității Și contribuim la îmbunătățirea vieții de aici. Ne dorim să afle cât mai multă lume despre noi, despre Cojocna și să ne viziteze. Aici locuim împreună romi, maghiari și români. Și asta este un motiv de bucurie. Vrem să fim un exemplu Pentru toate comunitățile multietnice din România. Brigada Civică Cojocna. o civico ketani pen Koloja. Koloji Civil Szervezet. După ce au participat la cursuri de advocacy, implicare civică și jurnalism cetățenesc, tinerii au organizat evenimentul Cafeneaua Publică Cojocna. Alături de locuitori și reprezentanții autorităților locale au pus pe hârtie problemele din comună, soluții pentru acestea și, mai ales, idei pentru transformarea Cojocnei într-un loc iubit de oamenii săi și îndrăgit de vizitatori. Reabilitarea drumurilor din Cojocna, implementarea serviciilor publice de canalizare și apă curentă, reamenajarea parcurilor și spațiilor care pot deveni atracții turistice, au fost doar câteva dintre temele discutate. Brigada Civică Cojocna și-a câștigat încrederea printre localnici. Pentru că tinerii sunt viitorul. Doresc să ne spun de mult o cooperare directă. Sper că este începutul unei schimbări în bine. Urez multă baftă tinerilor care vor face mult pentru localitatea noastră. Am această speranță. Să facă ceva benefic pentru noi în comuna. Doresc succes brigăze și în viitor sper să se realizeze ce am vorbit aici. Să ia conducerea comunei și să fie tari pe viață, le doresc succes! Și pentru că tinerii din brigadă sunt puși pe treabă, au participat la ședințe ale Consiliului Local, unde au dezbătut propunerile lor pentru dezvoltarea comunei. Pentru a reprezenta și mai bine comunitatea, tinerii din Brigada Civică Cojocna merg din poartă în poartă să afle problemele și părerile comunității chiar de la vecinii lor. Astfel, brigada află nevoile oamenilor din comunitate, iar localnicii află ce mai pune la cale brigada. Dacă nu era Cojocna, nu cunoșteam oamenii de acolo. Nu cunoșteam prietenii. Ar putea să promovez Cojocna, să devină un loc cunoscut, ca să atragem mai mulți turiști, nu doar să vină la băi și să stai la băi, ci să meargă și în vizită la oameni. Am două opțiuni, ori pentru drept, ori pentru sociologie. Aș putea să ajut oamenii din Cojocna în ambele variante. Aș putea să fac parte din Consiliul Local. Am ceva idei pregătite, mi-aș dori să devin actriță și dacă nu reușesc, aș încerca la jurnalism. Aș fi prima actriță cojocneancă și aș face, nu știu, aș promova poate Cojocna. Drumurile din Cojocna trebuie asfaltate, drumul de la Bahida la Cojocna, refăcută structura drumului. Eu o să fac jurnalism. Primul meu reportaj ar putea fi legat de rezervația florilor de sare. Aceste flori de sare ne-ar putea atrage mai mulți turiști și Cojocna ar putea deveni mult mai cunoscută. Mă pregătesc să devin educatoare în comuna Cojocna, deoarece consider că mă reprezintă. Iubesc copii și doresc să lucrez cu ei. Eu mă pregătesc să intru la Facultatea de Psihologie și Științele Educației. Aș vrea să mă implic în educația copiilor, pentru că ei sunt cei care vor conduce Cojocna mai departe. De ei o să depindă tot. Pentru că, da, noi creștem, noi facem ceva, dar trebuie să lăsăm ceva în urma noastră.
Brigadierii s-au întâlnit cu reprezentanții ai unor organizații neguvernamentale din Târgu Mureș, Cluj și București, cu care au discutat despre activism și implicare civică. La București, Brigada Civică Cojocna a participat la un tur al Parlamentului României, unde a aflat cum funcționează sistemul legislativ din România.